v-am găsit, eu sunt Elena și astăzi vom pregăti împreună tortul ecler, unul din dulciurile mele preferate. Haideți să vedem de ce avem nevoie. Pentru blatul de tort vom avea nevoie de 240 ml de apă, 115 g de unt, 130 g de făină, jumătate de linguriță de sare, o linguriță de zahăr și 3 ouă. Al patrulea îl ținem de rezervă în funcție de cum iese compoziția. Câteodată este nevoie, câteodată nu, în funcție de făină. Într-o cratiță de mărime medie vom combina apa, sarea și zahărul și untul și le vom aduce până la punctul de fierbere. Doar câteva minute, apa ajunge la punctul de fierbere. În acel moment o vom da jos de pe foc și vom adăuga toată făina. În acest moment o dăm jos, adăugăm făina toată odată și o amestecăm foarte repede, 30 de secunde, 30-40 de secunde să o incorporăm fără să producem cocoloașe. Să vedeți că încet, încet se formează o biluță. După ce încorporăm făina foarte bine, o mai punem pe foc 30-40 de secunde pentru a mai elimina din apă. Așa arată acum. O punem pe foc încă 30-40 de secunde, amestecând continuu pentru a elimina din această apă. O să vedeți aburii și o să auziți tigaia sfârâind. Nu se lipește absolut nimic de tigaie, aceasta este consistența dorită. Înlăturăm de pe foc și ne pregătim pentru pasul următor. Cât timp aluatul este cald, îl punem în bolul unui mixer și vom începe să integrăm ouăle, unul câte unul. Dacă nu aveți un mixer automat, puteți folosi și unul manual. Verificăm compoziția să vedem dacă avem nevoie de cel de-al patrulea ou. Eu am pus și cel de-al patrulea ou, aceasta este consistența pe care o căutăm. Nu foarte tare, cât să curgă de pe paletă. Acum, cuptorul l-am pus la încins, la 220 de grade. Voi împărți această compoziție în două părți egale și le voi pune pe tavă la copt. Ele vor sta 15 minute la 220 de grade, iar apoi voi reduce temperatura la 190 și le voi mai lăsa aproximativ 15-20 de minute.
Am împărțit compoziția în două tăvi egale. Am ales de această dată să folosesc o formă dreptunghiulară. Puteți folosi și o formă rotundă de tort. Este suficientă pentru o formă de 24-26 de centimetri. O întind uniform și apoi o voi da pe deasupra cu un ou bătut amestecat cu apă. Încercați să nu lăsați vârfuri foarte subțiri deasupra pentru că acestea se vor arde la cuptor. Am aici oul cu apă. Foarte ușor și gentil. Avem grijă să acoperim toată zona, dar nu supra-saturați. În momentul în care veți scoate blaturile de la cuptor, le lăsați la răcit pe un grătar, iar cu o scobitoare faceți mici găurele să iasă aburul. Acesta va împiedica blatul nostru să se lase. Suntem gata de mers la cuptor. Blatul s-a copt, s-a răcit, a crescut foarte frumos. Nu vă faceți griji dacă iese neuniform, este perfect normal pentru acest tip de blat, însă este foarte delicios. Vom face asamblarea tortului acum. Am pus crema de vanilie într-un poș, care vom umple. Am ales să folosesc poș pentru a merge cât mai uniform, dar fără niciun fel de problemă puteți folosi o lingură, o spatulă. Puneți cremă din belșug, straturile sunt destul de groase. Vom avea un singur strat de cremă. Un poș a fost perfect. Deasupra vom pune cel de-al doilea blat. Apăsăm foarte puțin, așa arată. Acum vom pudra cu zahăr pudră. Știu că vă face deja poftă, dar va trebui să așteptați 2-3 ore până să-l puteți servi. Ganașul de ciocolată merge acum deasupra. Acesta a fost pregătit foarte, foarte ușor. Dacă doriți, puteți folosi poș. Dacă nu, puteți face aceste forme direct cu o linguriță. De această dată eu aleg să folosesc acest mod. Pentru ganașul de ciocolată am încălzit 60 de ml de smântână pentru frișcă. În momentul în care s-a înfierbântat, am pus într-un castron peste ciocolata mărunțită. Am lăsat 2-3 minute și apoi le-am amestecat. De ce trebuie lăsat? Pentru a nu răci smântâna și a lăsa ciocolata să se topească. Apoi amestecați și gata ganașul. Prăjiturica noastră este gata, arată absolut demențial, aș mânca-o chiar acum, dar trebuie să-i dau un pic de timp ca elementele să se combine foarte bine. Minim 2-3 ore la frigider și este perfectă de savurat. Poftă bună! Dacă v-a plăcut această rețetă, nu uitați de like, share și să vă abonați apăsând butonul de subscribe, iar pentru mai multe rețete vă aștept aici!